Bună ziua la toată lumea, bună seara de fapt, că acum la ora asta e seară când înregistrez. Nu vine să mă duc acasă, vă spun sincer, nu vine să mă duc acasă. Aș să ascult sunetul ăsta. Ce vorbești, mă? Non-stop, e ceva. Te lipsește de stres, îți lipsește, cum să spun eu, îți alungă tot stresul. Credeți-mă că eram în Germania și așa de mult îmi doream să mă reîntorc în Spania, numai pentru asta. Pentru că am spus, și dacă vreodată trebuie să stau mai mult în Germania, și dacă trebuie să mai stau încă 2 ani sau cât trebuia să mai stau, și mă întorc vreodată în Spania, zic, trebuie să mă întorc la mare, deci numai la mare. Deci sunetul ăsta, dragilor, face toți banii. Sunetul ăsta care l-auzi pe fundal, credeți-mă că e medicament. Pur și simplu te așezi pe un șezlong de ăsta, pe un scaun, egal, pe nisip, unde vrei tu, sau un fund și numai privești valurile, privești marea, privești și dispare tot. Deci nu te mai gândești la nimic, să pune mintea în alb. Deci credeți-mă, nu știți ce pierdeți. Vă spun sincer, cei care locuiți prin țările astea reci, cum e Germania, Austria, ce să zic eu, Olanda, și nu faceți altceva decât serviți și casă. Și mergi o dată pe an în vacanță. Aia egal cu 0. Știi ce zic? Că ți încarci bateriile, nu zic că nu. Dar ca să trăiești, trebuie să vii în Spania sau să cauți o țară, cum ar fi Italia, Spania, țările cu plajă, țările cu căldură. Credeți-mă că aici, în zona unde stăm noi, e zona cu cel mai mult soare pe zi, zona unde e cea mai lungă zi aici există. Multe ore pe zi, multe, cele mai multe aici sunt. De-aia s-au și făcut aici, în partea asta, toate solarele și toate chestiile astea pentru legume, pentru că aici au cele mai multe ore cu lumină. Deci asta vă spun. Încercați să vă faceți un bănuț acolo unde sunteți, unde munciți, în țările alea. Și când ajungeți așa la o vârstă, să ajungeți în țările astea. Și să vă bucurați de restul vieții exact cum trebuie. Așa. Așa că faceți ce vreți. E doar un sfat al meu,